Salutare de lumea și am găsit la un episod din o nouă serie de Team Fortress 2, dar nu știu ce v-a jucat, să vă un like dacă mai vreți episoade în continuare și hai să vedem ce putem face. Ce? Asta. Lol. Da, doi. Cum? Frate! Ăla... Deci toți au hack-uri. Nu pe tura mea, nu pe tura mea. A, bine, mă, te-ai făcut scout. Bă, e prea prost ăla din echipa mea. Bă, stai prost, nu vezi că strig după medic. Bă, n-ai ce să joci, bă, n-ai ce să joci. N-ai ce juca. Stai. Ai, bă, vreau să fac un test și tu joci Pyro ca handicapatul. Bă, ăla-i prost! Doamne, bă! Nu ai ce juca! Pe serverul ăsta, nu ai ce juca. Bine, mă. Hai să capturăm ăla. Bă, jet acasă. Jet acasă, copile. Eu uitați, eu nici n-apăs pe click. Pe click. Eu nici n-apăs pe click. Hai. Da, normal, dacă ies, n-ai, purchase. Ok, acum ăsta de aici. Unde e medicul? Aha. Nu, dar chiar unde e medicul? Aoleu. Când ești afară plătești cu răceala, nu? Da. Nu, plătești cu sănătate, pardon. Asta să mă gândesc. Ceva timp. Hai mai repede, hai mai repede, hai mai repede. Ah, what the fuck, am lăsat ușa deschisă, nu! Valeleu, hai mai repede, bă, cât îți ia? Mozaic cu fineti și cu gheață deasupra. Nu pietura mie. Hai, ce soldier. Hehe.
Ai, de ce nu i-a murit stăpânul? Mă întreb cât am... ok, 5 minute și ceva, nu-i niciun bai, fraților. Pentru că eu filmez până când o să câștigăm meciul, pentru că mai avem un punct de captură, de este cel din inginer acolo care a pus o turetă și nu mai avem ce face. Decât să facă cineva spion, adică tipul acesta cu ciora pe cap. Nu. Băi, bețivan, băi. E bețivan? Nu. E piroman. Dacă e bețivan. Nu e bețivan. E timp normal. Nice. De unde aș putea să-i văd Sentrius să dau în el? Yes! Ne-am omorât amândoi. Bine că am făcut un kill. Deci 15 cu 25. Deci am murit de 25 de ori și am omorât pe altcineva de 15 ori. Ok, am înțeles. Diferență de 10. Băi, urăsc arma aia. O urăsc. Și cine naiba combina așa ceva? What the fuck? Am impresia că pot... Bă, credeam că pot. Fraiere, nu pe tura mea. Băi, s-a mortul cu ochiul ăla și la spion. Ok, o să mă fac spion. Tipul cu ciorapul pe cap. Tipul cu ciorapul pe cap și cu sacou. M-a omorât. M-a omorât, frate. Nu mai am ce face. Dar, da, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Până data viitoare, eu am fost Mihnea, v-am salutat.